De unde Ioan se cunoaște cu bărbatul ăsta? Noi nu știm de unde se cunosc. Ei s-o, nu, la penitenciar au lucrat. Au lucrat împreună? Da. Era acoperit cu niște crengi și cu plioncă deasupra. Cu atâta, mai mult nu ne-a spus nimica. Noi numai pe cerușă am văzut-o că e... Că este cineva acolo. Da. Greșeala e cea mai mare a fost că cunoștința cu aferistul ăsta. De cine vorbiți? De iubitul ei? Da, iubit. Poate și-o dus-o la dânsul. Acasă? Da. Cu găsit la dânsul acasă cum o dus-o. Și-o zis că era în beci. O scos-o din beci când s-o iei să o ducă mai departe. Când a pălit-o cu capul de geam la mașină și-a pus-o în bagajnic. Ce-a făcut el cu dânsa? Uți că e violată și-i bătută tare. Și-i pălit în capul, pălit-o, nu știu ce-o pălit-o, că-o pălit-o zdravă. Era cum cu țigara, o friptă, mânuțele. Ești de la oprișul în strigatul. Ana, vin în coașii. Credeți dumneavoastră că ea îl știa dacă... pe bărbatul ăsta? Sau Ion? 100%. Sperăm că să afle și complicilul criminalul ăsta. Că nu, el nu a fost singur. Am înțeles că Ana era asta urmărit de multe ori. Nu e prima dată, era... Aproximativ o lună de când Ana Maria a murit și el deja merge la discotecă. Da, așa... Al vede lumea și ne spune nouă, zic, iau, voi știți că Ion îmblă, zic că Dumnezeu cu dânsul și versiuni sunt multe, care spune că a fost organizat și de fostul iubit și de dânsul, că se cunoșteau. Marie, îmi pare rău ce s-a întâmplat cu fata ta, într-adevăr a fost o tragedie, nu doar pentru familia ta, dar pentru întreaga țară. Doar o mamă poate să te înțeleagă ce ai în sufletul tău acum. Zi-mi, te rog, tu cum ai aflat că a dispărut Ana Maria? Noi am aflat, ne-a sunat la colegiu o fată care stătea în cămin, Sanda. În aceeași cameră, probabil. Da. Și ne-a sunat, nu ne-a sunat, dar ne-a scris. A zis că Ana Maria nu-i. Nu-i acasă Ana Maria. Zic, nu, nici n-am văzut-o. Zic, de pe data de 10 n-am văzut-o. Așa am grăit, dar de văzut n-am văzut-o. Și ne-a luat și ne-a spus că e dispărută. Pe voi, pe ce dată v-a sunat? Pe 12. 12. Da, seara ne-a sunat. După ora 9. Da. La 9 și voi 15 ne-a sunat. Sau ți-a scris? Ne-a scris Sanda. Tu nu ai sunat-o înapoi să întrebi cum așa? Am sunat. Cât și demn tot o sunam și la dânsă era închis telefonul. Dar pe prietena asta, Ani Maria, nu ai sunat-o? Nu. N-am sunat-o. Numai pe numărul lui Ana o sunam. Cât și demn. Chemare era? Sau era deconectat? Nu, era deconectat telefonul. Cum a dispărut, cum gata. Când m-a sunat mine Sanda, eu am sunat-o repede și dar era deconectat. Dar de ce te-a sunat prietena, colega Ani Maria, dar nu te-a sunat Ion, prietenul? Nu știm. El a zis că a stat până la ora 10 acolo. Și a s-a dus și a dat la poliție că e dispărut. Dar tu pe Ion nu l-ai sunat? Nu. Atunci seara? Nu. De ce? Nu l-am sunat la pe dânsul, numai că tăia este Ana. Și Sanda ne-a spus că s-a dus Ion și a dat la poliție să o caute. Dar tu nu voiai să discuți cu Ion, că ea trebuia să vadă el cu Ion nu, atunci. El nu vrea să vorbească. Spun că el e tăcut la lui, nu vrea să spună nică, nu, tătă-i. Ce ai făcut tu atunci când te-a sunat și ți-a zis am că... Am început a plânge. Și nu mă putem ogoi, nu mă... Nu a fost rău. Peste cât timp ai vorbit cu Ion, cu prietenul Ani Maria? Peste 2 zile. Peste 2 zile? Da. Unde v-ați văzut? Unde v-ați văzut voi? Nu scris. Ce ți-a scris? Nu scris că nu găsim pe Ana Maria. Și cu atâta mai mult altceva nu ne-a spus nică. Spus că am dat-o în căutare și încă nu găsim. Și de-am unii venit de la noi. De pe sector polițistul și m-a întrebat, poate el e acasă, poate și nu vreți să spuneți. Dacă nu e acasă, cum să zic că e acasă dacă nu e acasă? Dar ce a fost în capul tău când ți s-a spus că... Doamne ferește! Că Ana Maria a dispărut. Ei, zic, poate, știi cum ați zis, cum spune, eu mă gândeam, zic, poate s-a dus undeva la neamurile astea, am sunat și neamurile și tăi, zic, nu a văzut-o deloc. Zic, poate s-a certat, poate cu Ion, eu nu pot să spun nimic. Și ies aș dus.
Numai la astea mă gândeam, la altceva nu mă gândeam nimic. Maria, zi-mi, rog, cum Ana Maria s-a urcat în mașina asta? Tu ce cunoști, ți-a spus poliția? Cum ea poliția, s-a urcat? Poliția ne-a spus cu camera, cu văzut camera și la dânsul nu avea numere la mașină. Uh-huh. Și ne-a spus că eu vrut să urce în urmă și în urmă era închis. Și s-a zis să urce dinainte. Și acolo ea s-a arătat pe cameră cum a pălit-o și era cu mânuța de sânge. Șoferul, bărbatul ăsta care este reținut? Cred că el, nu știu, în urmă, era cineva că nu ea nu-ți vede nică. Dar de ce anume Ana Maria s-a urcat în mașina asta? Nu vă putem spune. Eu nu zis că o trimis pe altă mașină, nu pe dânsul. Dar pe dânsul o trimis, dar pe alta nu pot spune nică. El ce căuta acolo la stație în Orhei? Ea se ducă la camin. Dar de unde vine? De la băiței ăștia care... Ea preda lecții particulare la niște copii acolo în Orhei? Da. Și aștepta la stație ca să vină... Da, vină Ion, să vină băitanul și ăla să vină să o iei, să o ducă la camin. Și a întâi de la camin, Sanda spune că Ionul aștepta să o iei la dânsul. Dar de ce nu o luat-o el de acolo, de la stație? O zis că nu a putut. Dar el era acolo în Orhei, lucra? Da, ce taxist. Lucrează? Taxist. Și el nu a putut să ducă? Da, el nu a putut să ducă. Dar ce pe urmă, după ce a dispărut, am putut să ducă. Dar așa nu a putut să ducă. Dar cu ce era el ocupat atunci când... O zis că lucra, era dus nu știu unde cu mașina. Și eu înțeleg bine că el a trimis o altă mașină ca să s-o ducă pe Ana Maria. Da, el așa ne-a spus că eu am trimis mașină. Și când s-a urcat în mașină, eu spus că eu m-am urcat. Și mai departe a zis că totul a încercat să o sune, și nic. De urcat s-a urcat în mașină, dar... Dar ea cunoștea mașina, șoferul pe care o trimis-o Ion sau nu? Nu știu. De asta nu vă pot spune. Numai el știe cine trimis, dar eu nu știu. Bărbatul ăsta care este acuzat de moartea fiicii tale, se cunoaște cu Ion, cu generele tău sau nu? Cred că se cunoaște, dacă așa de repede s-a dus și a luat-o de acolo. Altă fată nu era, cred că. Anume e. Dar tu spuneai că ginerile spune că o trimis altă mașină, nu pe el. Păi da, dar noi nu știm și mașină. Dacă el era fără număr la mașină. Cumva el era pregătit. Cred că era pregătit. Ca să nu-l vadă nimeni. Cred că. Dar de unde Ion se cunoaște cu bărbatul ăsta? Noi nu știm de unde se cunosc. Ei la penitenciar au lucrat împreună? Da. Numai că el într-o parte și el în altă parte. Tot între aceea și încăpere, numai că diferite. Și de acolo probabil se cunosc. Cred că așa mă gândesc eu, că de acolo se cunosc. Da, Ana Maria îl cunoștea pe bărbatul ăsta, pe șoferul? Nu știu, e că nu ne-a spus niciodată de așa ceva, nu ne-a spus. Îl cunoștea, că n-l cunoștea. După asta, tu ce făceai? Mergeai să o cauți pe Ana Maria? Ai fost la Orhei, la cămin? Am fost la cămin și tot am întrebat de-am și învățătorile și... De acolo și-a zis că nu a venit. De când s-a dus? De la ora 5 s-a dus și nu a venit deloc. Ea pe data de 12 da. Te-au dispărut? Da, seara la ora 9 și 15. Și-a fost găsită? Pe data de 20. În toată această perioadă mergeai la biserică să te rogi? Da, am fost la biserică la noi, am fost la Orhei, la mănăstiri am fost. Tu aveai o mică speranță că fata ar putea să fie în viață sau nu? Nu știu, ne spune inima că n-a să fie în viață. Dar de ce credeai tu așa? Nu știu de ce credeam, că dacă o dispărut. Și perioada este atât de mare și nu poate nimeni să o găsească? Da. Ultima zi când s-a dus de-am băietul și cu neamurile, s-a dus atunci în ziua și eu găsit-o. Dar până atunci nu o găsit-o. Pe data de 20? Da. Tu nu te-ai dus să o cauți? Nu. Numai cât am fost pensat la neamurile noastre. La Pelivan am fost. Cine pe tine te-a anunțat că Ana Maria a fost găsită moartă în pădure? Domnul polițist a venit și mi-a spus, a zis că numai vă rog frumos să nu vă stresați tare. Eu credeam, zic că dacă nu mă stresez tare, zic, cred că e vie. Și numai mi-a spus, a zis că fata ta decedată. Ai mers acolo la fața locului? Nu. N-am fost acolo unde
Dar mă, când ne-am dus, am muia la... Și-am pus crucea, muia, am văzut locul. Și ce e acolo? Acolo este un părău așa, nu e adânc tare. Și de-am acolo, creangele sunt acolo, cum... Și acolo este și o leac de sânge, cum curs de la dânsa. Dar ea a fost scoasă de mașină și aruncat acolo în părău și... Nu știm. Ce poliția ți-a zis ție? Poliția a zis că numai cum au găsit-o. Era acoperit cu niște crengi și cu plionca deasupra. Cu atât, mai mult nu ne-a spus nimica. Zic, noi numai pe cerușa am văzut-o că e... Că este cineva acolo. Da. Și s-o luat și... Dar dacă nu erau căutările astea de amploare, nimeni nu avea să o găsească. N-avea nimeni. Este departe de sat. Da, e departe, nu știu câți kilometri încât de la sat. Tu spui că ai fost acolo și ați pus o cruce unde da, a fost moartă. Da, da, a fost moartă, ea a fost. Locul unde ea era da, aruncată, da. E departe de la ieșirea din pădurii? Nu. La marginea, la marginea pădurii? Da, cumva. E acolo 200 de metri, nu chiar. Dar este cum să acolo, ea nu-i întrăpușit, e... Nu înferește acolo, el tot s-a bătut joc acolo. De dânsă? Da, păi cred că așa e. Maria, zi-mi, te rog, cum s-au întâmplat toate? Ea s-a urcat în mașină la bărbatul ăsta, mai da. Departe ce s-a întâmplat? Așa ne-a spus că ți-a luat și-a dus-o la dânsul. Acasă? Da, că a găsit la dânsul acasă cum a dus-o și a zis că era în beci. A scos-o din beci când s-o iei s-o ducă mai departe. Când a pălit-o cu capul de geam la mașină și a pus-o în bagajnic. În bagajul a pus-o? Da, în bagajul a pus-o. Ce s-a întâmplat noaptea acolo cu dânsa? Ți-a povestit poliția? Ce a făcut el cu dânsa? Uți că e violată și e bătută tare. Și e pălit în capul, pălit-o, nu știu ce, pălit-o, că pălit-o zdravând. El nu a ținut-o în casă, dar a ținut-o în beci toată noaptea? În beci, cred că a ținut-o toată noaptea, că dimineața la ora 4, atunci au scos-o. Când la dânsul, la, pe camera lui am o văzut tot. Tu ai văzut că... imaginile astea? Nu. Dar ce imagini tu ai văzut? Că știu că ai văzut ceva din imagini. Numai este Ana care cu mașina. Că de la Orhei? Da. Dar restul n-am văzut. Numai cât mi-a spus, că da, e că au scos-o din beci. Ce lucruri au fost găsite acolo cu ea în pădurii? Numai telefon, cruci... haine, ce era lângă dânsa? Crucilița era la gât numai, au spus. Altceva nu era nimic. Și hainele erau puse alături. Calțamintea și astea, pantalonii. Ea nu era îmbrăcată? Nu, era dezbrăcată ea. Telefonul nici până astăzi nu-l... Nici până azi încă nu l-au găsit. Au spus că... Posibil, dacă știi că i-am dat coropca de la telefon cu fostă și i-am dat coropca, cu zic, poate așa se poate să găsească. Dar mai departe, ce s-a întâmplat? El a pus un bagaj și a scos-o din ogradă. Da, și mai departe nu arată nici cameră, nici nică. Am uie când am fost și am pus crucea, apoi de acolo, sosed de-a lui, a pus, cu zic, el în deopște sara vine târziu, dimineața se scula ca bomșul și-ți duce. Nu zic că noi nu l-am văzut așa să... Nimeni nu știe și cu viața lui și se ocupă. Nu zic că noaptea se duce, dimineața ieșe, din tunelic. El trăia singur. Da, el are femeie și doi copii. De plecat în Italia. Da, e dus în Italia. Tu ai fost la morgă să o iei pe Ana Maria? Da. Ți s-a permis să intri să o vezi sau nu? Da, dar am șins mult acolo până și am început tot aia plânge și întâi au zis că a, de bun trați scuți că știu că sunteți traumată, dar ce să faci? Dar de ce nu ți permiteau să o vezi? Nu voie că mă văd că e palită, că e... Și eu am spus că nu chic, nu nimic, nu dați-mi voie, vă rog frumos. Tu ai vrut să te asiguri că este într-adevăr fata ta? Da. Eu zic, hai că hainele nu le-au arătat, dar zic, dar eu pot să o cunosc pe dânsa. Și m-a întrebat, cum ai să o cunoști tu dacă ei e lovită? Zic, ca să o cunosc. Când era la gătișor, țepca de argint. Și pe asta am cunoscut-o mai tare. Și într-o parte nu era pălită tare, dar de-am pe păr am cunoscut-o. Dar la față nu puteai să o recunoști după față? Am văzut-o și la față, dar era pălită. Și la față și în coace corpul, l-am văzut tot. Ce era pe corp?
Era pălită, era cum cu țigara friptă, mânuțele. Și tot era. Corpul era fript cu țigară? Nu tot, vezi, era așa, dar pălită era pălită ghinișor, că era neagră. Eu, din câte am ascultat ce spunea poliția, mai tare pe mâini era friptă, da, cu țigara. Aici pe mâini era friptă. Mâinile, picioarele? Da. Cei mai tare mânuțele erau fripte. Dar de la ce a venit moartea? De la lovitura în cap? Da, cred că era lovit tare în cap. Când am ieșit și părul, dar mi-a ieșit prinderea măcade. Cu ce a fost lovită, nu știi? Nu știm cu ce a fost lovită. De-am zis că la expertiză trebuie să de-am zis că ei de tăni au zis să ducem să o luăm acasă, să o mormântăm. Expertiză au zis că pe urmă să fac tot, tot să fie bine. Și de-am nu spus că are un băiețel, a avut. Era însărcinată în, da, a șaptea lună. Da, în șaptea lună era însărcinată și era băiețel. Tu nu ai văzut atunci când, după ce ai făcut expertiză? Nu, mi-a spus să deam acolo când la expertiză, mi-a spus că da, noi am curățit-o pe dânsa, în tăta este an, un băițel alb la față. Și au zis că noi ne-am pus înapoi în burta ei, că n-au voie să o pui alături. Cine te-a ajutat ca să o aduci acasă? Neamurile. Cu mătra lor, cu mătru Vitalic. Voi când ați adus-o acasă, chiar și la mormântare am văzut imagini video, sicriul n-a fost descoperit. Nu. De ce? Nu vi s-a permis? Nu mi-au permis. Eu, noi acolo am fost și la expertiză, am văzut-o, dar acasă nu mi-au permis. Să luăm, să-i cumpărăm sacrii. Lucrurile, mă refer la hainele pe care le avea Ana Maria, ți le-o dat acasă, nu, sau nu? Nu. Aici, la mormântare, a stat cineva din polițiști, da, aici, fost ca să nu descoperiți fost voi. Și... nu descoperim, să nu... Cine a fost? Deam numai cât la, numai la cimitir. Părintele a luat și-o, că i-a pus așa pe dânsa. Și cu atâta, da. Așa, la față n-am văzut-o. Dar capacul sicriului avea doar o sticlă, așa? Da. Se vedea doar... mânuțele. Fața nu? Nu. Numai mânuțele se vede. Dar și mânuțele nu se vedea așa de tare, că i-a pus pe mânuț și nu se vedea așa de tare. Cineva din rudele bărbatului este care este acuzat pentru moartea fetei tale, da, a fost la mormântare? Nu. Nu l-am văzut, nu. Și nimeni nu s-a apropiat de voi, poate să vă dea bani ca să le iertați, nu știu. Nu, nu, deranjat nimeni. Voi din ce bani ați mormântat? Nu a ajutat. Neamurile de-am satul, tot mormântarea. Voi n-ați avut posibilitate? Tu de exemplu, din ce bani te întreții? Eu din banii la copii, 5.000. Copiii au pensii de moștenire, da? Bărbatul tău nu mai este în viață? Da. Câți ani în urmă a murit? Cu 2. Dar ce s-a întâmplat cu el? Ciroză. Dar de la ce... clar că a fost psihotar, a fost... nu prea stat el pe acasă. Maria, zi-mi, te rog, tu când ultima dată ai discutat cu Ana Maria? Pe data de 10. La ce oră? Era că e la școală, s-a cerut voie și a venit în piață și i-a cumpărat și a dorit acolo ciocolate, niște mere, niște calate. Și întâi s-a luat, de-am pus, s-a luat sacoșa și s-a dus înapoi la școală. Și cu atâta mai mult. Așa grăiem prin telefon, dar s-o văd ultima oară. Pe data de 10 ai văzut ultima dată? Ultima oară, da. Dar la telefon ai vorbit? Da, am vorbit. Am vorbit cu dânsa. Data 12. La dimineață. Dimineața era fără 58. Dimineața, așa, dimineața, când a venit de la școală, era fără 3:15. Ea stătea la cămin. Da. Și ce ți-a spus atunci la 3:30, când 3:15? El, mai că eu mă duc la cămin și cu fetele spunem să încălzim mâncare, să mâncăm și să mă hodinesc coleac și să mă duc la băiței. Și cu atâta mai mult n-am vorbit. Dar tu în ce relație? Cât de strâns era relația asta cu... strâns eram noi, nu eram cei care stăteam să ne sfădim, să ne iesteam. Era atât normal. Dar ea cât de des venea acasă? Ea venea acasă, dacă venea o dată în lună. De ce atât de rar? Nu vroia să-i dea voie, prietenul ăsta ei. De ce? Că să nu calci la noi în ogradă, că noi o luăm și o servim cu rachiu, că cu alcoolul. Dar de ce el spunea asta? Dar ei niciodată nu au servit.
Măcar și bă, că nici nu știu. Dar cineva din familia voastră bea sau nu? Da, noi servim câte un pahar de vin, dar nu că să ideu la copil, na, ești cu desâla. Dar tu ai discutat cu Ion? De ce el spune nu. Lucrurile astea? Nu, numai el mi-a spus că Ion nu-i dă voie. Dar tu, ca mamă, nu te durea sufletul cu fata ta? Mă durea. Vine rar acasă. Mă durea sufletul. Eu de multe ori, deși am, nu mai vin pe acasă și numai la Ion și la Ion. Părinții și ei, poate, și ei trebuie să te duci să stai pe capul lor. Și ei, nu, când îi împăcăm ghinii și cu mama ei, toți la lui se împaca ghinii și cu tăticul, toți se împaca. Dar Ion cât de des vinea la voi? Tot când vinea cu dâns așa, nu vine des, că... dar vine și de la noi, seară, noapte. Dar vine ca la vreo ora 12 și încet cum a doilea zi, la jumătate la zi și îți duceau acasă, duceau înapoi. Ei cum au făcut cunoștință și de câți ani erau împreună? Ei au făcut cunoștință că fratele lui Iona este Ana, apoi are în Mahalean cu mine, e nănașul lui mamsa. Și aici s-au făcut cunoștință cu dânsul, dar cu Iona prin telefon, prin scrieu. Și s-au, dar cu Islan s-au dispărțit, toți că nu vrea să trăiască cu dânsul, nu vrea să-mi prietenească cu dânsul. Și că vrea cu fratele lui. Și cu atâta... Știi câți ani erau împreună? 4. 4 ani. Da. Ți-i cum ți s-a părut Ion? Nici nu s-a părut bravo lui. Nu, că să zici să vină, să sfădească, să este Ana. Tot normal, nu... Grăiem așa cu dânsul când vine, muș la o cafea, o la Esteana. Nu, era de zis care... Atunci, deși el era împotrivă ca Ana să vină acasă? Nu, știm. Dar el te respecta... Spui că era un băiat cum scade. El, toată vremea când vine, tot vorbim, tot este Ana. Dar de ce s-o luat și s-o... Poate, într-adevăr, tu greșeai cu ceva și de asta nu voia să o lăsa. Dar n-are cum să greșesc. Eu cu mama lui nu m-am întâlnit deloc. Nu m-am uia la mort, m-am întâlnit cu mamixa și cu tatixul. Așa nu ne-am întâlnit noi. Eu mai ales dacă cu 2 ani în urmă de ce a dat soțul și nu ne-am... Ei au zis că sunt paca ghimid. N-am fost lângă dânsul să văd toate detaliile și cum a fost, cum... Tu la cămin la Ana Maria cât de des mergeai? Să vezi ce faci și cum trăiești? Mă dușeam o dată în săptămână, o dată la o lună, că nu putem toată vremea să mă duc. Dar mă dușeam. Și fratele ei tot merge cu mine, surioara tot. Nu eram că să nu ne ducem la dânsa, să o vedem, să... Când ai aflat tu că Ana Maria este gravidă? La 8 martie. Cine ți-a spus? La 8 martie, eu m-am dus la Nanașa, am fost la deza și fiica lui Nanașa, Oxana, îi spune, n-am luat de vorbă și o zis că da, eu tot sunt bunicuță. Zic că și e sănătoasă. Și numai am venit acasă și mă sună fata. Și tot așa ne-am luat de vorbă că, uite, și au zis Oxana că e bunică, că... dar e, nu știu, mai mic și să fac, îți spun, și nu-ți spun. O zic că, da, pui, mă ating și Matalia și e bunicuță, tânără. Zic, ei, de Doamne, și e sănătoasă. Și nu, i-am zis că nu trebuia, nu... Ai reacționat liniștit. Da. Dar nu ți-era frică că o să lase învățătura, studiile? De lăsat învățătura, nu, cred. Nu avea să leșe, că e iubie chiar muntuie școala. Îi plăcea să învețe. Da, dacă ești la noi aici, anul tot învățat ghine și nu era de ascare. Din câte știu, din toți 3 copii pe care i-ai, mai străduitoare, învățat da. Bine. Da. Dar cum era ea? Cum ai putea tu să o descrii? Era cu minte? Era cu minte, omanoasă, nu sfădie cu frații, nu, cu nimeni nu avea conflicte. Era nu... liniștită, stătea da. Acasă? Da. Nu mergea la distracții? Nu se ducea. Doar numai dacă era la serată, se ducea acolo vreo 2 ore. Nu știu de tot până la urmă. Dar de ce o ales anume să facă pedagogie, să ducă la colegiu? Astea, nu, verișoare de ei, verișoare, 2 verișoare. Au învățat tot acolo, Ana, tot din învățătoare de astea. Și el i-a zis, hai și tu. Și el s-au luat și au zis că ne ducem. Și s-au dus de-am cu verișoarele. S-au dus și au intrat la colegiu. Maria, ea stătea mai mult la cămin sau stătea mai mult la Ion? Nu, mai mult la cămin. De luni până vineri, el stătea la cămin. De-am în Islanti
Sâmbătă, duminica este să duce la dânsul. Dar el din ce sat este? Da, nu știu, nu pot să vă spun. Tot e din Orhei, din raionul Orhei? Da, tot e din raionul Orhei. Din ce bani se întreținea Ana Maria? Ana Maria tot avea pensii de asta ca la tătixul. De moștenitor? Da, 2.500. Și de-a mâșii avea bursă, nu știu cum, 800 de lei. Ea avea și bursă, da. Învăța bine. Da, da. De la început e cu bursă, prin e bursă. Cumva pe tine te ajutați sau nu? Nu, că eu nu vroiam să-i... Ana Maria, lasă să-i ții, ții, poate îți mai trebuie la școală, îți mai este Ana. Dar ea voia să te ajute. Da, e tot vremea, mamică, ca să dau șumătale, să... Hai, lasă, Ana, nu trebuie. Dar tu cât de des o ajutai pe ea și cu ce o ajutai? Ce avem acasă și ce mai cumpăram și îi ducem la cămin. Dacă nu vine ea, ducem ori eu, ori Tudor, se ducea și îi ducea. Dar mai mult eu mă ducem și îi ducem. Iubitul ei o ajuta cumva financiar sau nu știi? Nu știu de asta. Voi acum comunicați cu el sau nu? Nu. De ce? N-am de gând să comunic cu dânsul, dar Ana Maria totdeauna nu. De ce ești categoric? Adică nu vrei să discuți cu dânsul oricum? Nu. Nu. Și neamurile tot mi-au spus că el a să facă viața lui și ai cu dânsul. E oricum de-am noi. Crezi că el cumva are legătură cu moartea lui Ana Maria? Nu pot spun că are, că oricât n-are, nu știu asta. Nu pot să... Ce să-l îngenuiesc? Eu am fost vinovat dacă nu știu nimic. Tu spuneai că nu cunoști dacă Ana Maria se cunoștea cu acest bărbat, da, care a ucis-o. Da. Dar eu, din câte cunosc, Ana Maria a predat lecții copiilor fratelui acestui băiat. Tu cunoști de așa ceva? Nu. Nu, că el nu ne-a spus. Nu ne-a spus la ce, la ce copii, la ăsta. El se ducea și făcea cu 2 ore, 3 ore, făcea lecții și vine înapoi la cămin. Da, așa nu pot să vă spun. Nu știu nimic. Ce familie avea. Acum este deschis un dosar? Da. Din câte cunosc, el este reținut. Da. Tu l-ai văzut pe bărbatul ăsta doar din... De la televizor. Da. Cu ce ochi îl priveai, Maria? E greu. Nici nu ne amintesc. El cu cojente om și e 19 ani și el 45. Tu cunoști ceva despre viața lui? Poate ai auzit? Nu. Dar nu numai de frate s-am auzit că o ușesc o... un copil de 10 luni. Fratele lui. Da. Și pe mamă s-a auzit cum violat-o, nu știu, făcut. Nu știu. Așa că grăiește, da. N-am fost să-i văd acolo. Că... Tăt. Maria, eu am discutat și cu oamenii din sat și mi-au zis doar cuvinte frumoase și de laudă despre Ana Maria. Da, ea este unic copil care a încercat să meargă mai departe, să învețe, să-și facă un viitor. Da. I-au văzut viața asta grea pe care o aveți voi și cumva au încercat să-și facă ea o viață mai ușoară? Mai ușoară, da. Te mândreai cu ea? Da. Mă mândream cu ea că era foarte cu minte. Nu era de ascării. Să sfădească cu frații, cu mine, nu. Ei comunicau, tot. Nu era sfadă la noi, nici cu frații, nici cu... Cum crezi tu, de ce s-a întâmplat asta cu fata ta? Nu știu de ce s-a întâmplat, e grav, așa caz. Nu, nici nu știu ce să mai spun de dânsul și să mai... Eu am spus când am fost la Orhei, când l-am închis pe dânsul, când pe... 72 de ore. Am spus că am să fac și el aici lângă mine, și eu tot așa i-aș face. Dar ce suflet să ai să-ți bați joc în halul ăsta de ea? Și cum au zis și polițiștii, că au zis că haide, ți-ai bătut joc, ți-ai bătut, dar dă-i pași nu ușide. Hai că zici că tu ai băut pastile, că nu știu și, că... dar dă-i pași copilului, avea copil în pânce, nu? O să fii în stare să mergi la ședințele de judecată? Da. De ce să nu mă duc?
De câte ori m-a chemat, m-a dus. Doamna Maria, îmi pare rău ce s-a întâmplat cu nepoata dumneavoastră. Sunteți mătușa Ana Maria. Vreau să vă întreb dumneavoastră cum ați aflat că Ana Maria a dispărut, după care a fost găsită moartă? Dar cum să... Am trimis fata, fiica mea, Natasha, până la Mariana. Și cam greu a venit acasă. Când a venit, I-am spus și așa greu. Deci ca că vin în ogradă și îți spun ce s-a întâmplat. Și am intrat în ogradă și îmi spune că Ana e dispărută, cum? Am vrut să mai lucrez, dacă nu chip. Am lăsat tot, ne-am dus. Care? Dar Ana e dispărută. Nu știu. Dar unii, dumneavoastră atunci v-ați gândit, unii ea putea să dispară? Păi, acasă Ion, și la cămin. Acasă și la cămin și la Ion. Altă parte unde, că la Rudin nu-i dă de voie să ducă. Cu tare mare greu să duce pe la nepoata Valea tot. Cu toate că a ajutat-o, dar nu s-a dus. Dumneavoastră, des comunicați cu Ana Maria? Știu că mult timp ați ajutat-o dumneavoastră. Am ajutat-o, nu numai eu, și sora mai mare și nepoatele au ajutat-o ca să facă un drum în viață. Dar ultimul vreme puțin am comunicat. Odată, ultima dată în Deopște am comunicat când după moartea tatălui. Dar cum era ea ca copil? E, cum era? Ca copil, cu minte, stimătoare. Din întreaga familie, ea a încercat să-și facă un viitor, a mers la colegiu. Da, a mers la colegiu să învețe, să-i facem cum să facă un viitor în viață, să aibă. Numai că greșeala ei cei mai mari a fost că cunoștința cu aferistul ăsta. De cine vorbiți? De iubitul ei? Da, iubit. Dar de ce spuneți asta, dumneavoastră? Nu, dar dacă nepoata, eu spus lui, ai grijă, Ion, ca Ana să termine colegiu, să facă viitor, să aibă capeica ea. Dar după cum se vede, știți ce aici s-a întâmplat, ce aici s-a întâmplat. Așa că... Dumneavoastră ați văzut și-o arătat și la televizor cum ea s-a urcat în mașina asta. Cum credeți dumneavoastră? Ea, dacă cunoștea șoferul, s-a urcat sau nu? Nu, dacă cunoștea și mai ales că eu știut că acolo trebuie, eu trimis Ion mașină după dânsa. Deși ea s-a urcat, altă explicație nici nu-i. Credeți dumneavoastră că ea îl știa pe bărbatul ăsta? Sau Ion? 100%. Că îl știa? Nu, dar altfel cum, că acolo e rută pentru autobuzurile din oraș. Numai doar dacă chemi un taxi și vine să iei și cum se spune că el o trimis taxi după dânsa. Asta e versiunea, cum? Versiunea noastră. Ea a fost găsită peste o săptămână moartă în pădure acolo. În toată săptămâna asta, dumneavoastră aveți speranța că ea poate să fie găsită vie? Ne gândim, dar cum un coleg de lucru de peste hotare ne-a spus că rar, cum, ține șansă că s-o găsit în viață, el nu mai este în viață. Asta și ieși. Pur și simplu speram că s-o găsim, dar după cuvintele astea... Dumneavoastră ați văzut-o după ce a fost găsită moartă, doamna Maria? Am văzut-o la morgă. Și ce era cu ea? Unde era lovită? Te că tare mare chinu a avut. Cu bestialitate, cu cruzime tare a fost chinuită. Am înțeles că în cap a fost lovită, după care a fost friptă cu țigara pe tot corpul. Nu, dacă știți detaliile. Mie e foarte greu să vorbesc. Acolo și ați, da, am fost și am văzut. E foarte greu. Dumneavoastră, l-ați văzut vreodată pe prietenul ei, pe Ion? L-am văzut. Cum vi s-a părut dumneavoastră? Un tip care nu-i de familie el. Dumneavoastră, cum ați reacționat când ați aflat că ea e gravidă? Nu, asta... Mariana spune, Natasha, fete, ca să vină... Cum? Când o să revenim în țară, ca la botezul copilului. Zic, Mariana, zic, o să venim acasă, o să întâlnească fetele, ori să discute, ori să... Care-i problema? Da. Nu au reușit, Mitica, să aducă pe lume.
Cum credeți dumneavoastră, de ce s-a întâmplat tragedia asta cu nepoata dumneavoastră, doamna Maria? Nu știu, nu pot să spun. Detalii, sperăm că să afle și complicii lui criminalul ăsta, că nu, el nu a fost singur. Asta să știi și multă lume spune. Dar ce spune lumea? Cum nu a fost singur? Spune că nu a fost singur în mașină. Că și fost singur el în mașină, poate cumva gândesc că oraș, camerele, putea cumva ceva să facă Ana să salveze, da. Cineva de la spate pe dânsa a lovit-o. Cum s-a urcat în mașină. Și cine putea să fie? Nu credeți știm. Că prietenul fetei are vreo legătură cu moartea ei? Nu știu, nu pot să spun. Dumnezeu a să pedepsească toți vinovieții care sunt. Să spuneți că el nu a fost singur, dar acasă camerele au fost, s-au filmat că el era singur, adică singur a scos-o din beci și a pus-o în portbagaj. Nu știu, cred că au dovedit să mă șteargă din... Nu pot spune. E o tragedie mare pentru familia dumneavoastră, pentru mamă, pentru toți. Nu dea Domnul nici ca nu să... se discută. E foarte greu, foarte dureros. Dumneavoastră, credeți că a fost organizat tot? Da. De ce? Pur și simplu așa e că altfel în mașină să te urci nu e... Până... Dar cui ar fost, doamna Maria, cui ar fi fost convenabil moartea Anei Maria, nepoatei dumneavoastră? Cine a vrut ca să scăpe de ea? Cine? Cred că Nirli ăsta e. Dumneavoastră v-ați văzut la mormântare cu el? Ați încercat să discutați cu el? Pentru că mama zice că nu prea au discutat cu el și el nu refuză. Nu prea au discutat, vecinii din Mahalau au început la dânsul, dar colegii și ei a lui i-au spus că nu vă legați de Vania, că Vania nu-i vinovat. Dar de ce nu s-a dus el să o iei pe fată de acolo? Dacă i-au spus să la oprire și ea. Și am înțeles că el mai era lucrat taxist în noaptea respectivă. Și la cămin... Până la stație nu mai era așa de mult. Putea să meargă el să o ia. Putea. Liber putea. Și vă doriți dumneavoastră acum? Familia, rudele, ce vă doriți, doamna Maria? Ca să găsească și complicii lui, aici care e închis, și să-i pedepsiți. Ce pedeapsă credeți că merită? Merită. Dumnezeu i-a dat pedeapsă. Doamna Natalia, a primit și dumneavoastră condoleanțele mele. Îmi pare rău ce s-a întâmplat cu nepoata dumneavoastră, dar Ana Maria era nepoata dumneavoastră. Roastră. Dumneavoastră, ce credeți despre moartea ei? Cum i-au ajuns să urci în mașina unui om străin? Cred că a fost împinsă, trămasă pe așa, o știut, cred că, de ca să, nu știu cum să mai zic, nu știu, poate spun și greșeli, dar... Dumneavoastră, ce credeți? Ea îl cunoștea pe bărbatul ăsta la care s-a urcat în mașină? Da, noi am citit între aici că o știe pe dânsul și ieși de la opri și a strigat-o. Ana, vină cu așa. Și fata aștepta pe altul, dar pe dânsul a strigat-o pe lume. Și s-a dus și a vrut să intre de urmă și a zis să intre dinaintea. Lângă șofer? Lângă șofer, da. Dumneavoastră ați văzut video unde ea să urcă mașină și ce se vede acolo? Am înțeles că ea a fost lovită. Da, așa se vede că i-a intrat și acolo vă două minute și i-a dat el cu șoferul care i-a luat-o, i-a dat și de față și pe dânsa când a dat mâna deodată cu sânge. De ce prietenul ei, dacă lucra acolo în Orhei, de ce el nu s-a dus cu mașina să o ducă la cămin? Asta și noi ne întrebăm și noi vrem să știm, de ce el nu s-a dus, l-a lăsat pe Tolea, pe cine o trămâs el, trebuie să ducă el, să lasă, măr și eu cu Tolea și ala, să mărg și eu, nu, să ducă el singur. Dacă o știi că au probleme, au de astea, cu bani, cu cine Dumnezeu știu ce mi-au, trebuie să ducă el, să mă duc să o... Am înțeles că Ana era asta urmărită mai de multe ori. Nu e prima dată, era Ana Maria a fost urmărită? Da, de către cine? De
Păi e din care e prietenul lor. Dar cu ce ocazie era urmărită? Că, așa nu am înțeles că eu fost urmărit, nu-i prima dată că... Și... El avea datorii la cineva sau... Așa care... auzăm noi, dar eu n-am eu spus în fața Ana că el nu mi-a spus era ca... Nu, că ea că avem datorii, că e... Chiar și lua mai nu mai cred că mi-a spune că are datorii, ori... Dar bărbatul este, care este acuzat de moartea Anei, el se știa și a lucrat împreună cu Ion, cu prietenul ei. Noi și am auzit pe internetul ăsta că erau prieteni, cu mă rog, au fost lucrat împreună, dar cine știe și eu. Cum credeți dumneavoastră, de ce Ion i-a interzis să comune și cu mama, să vină mai des acasă, nu știu, să comune nu și cu rudele? Eu dat, ultima dată cu dânsa m-am văzut la... În septembrie a fost adunare în sat, la fată, la sora ei și m-a întâlnit cu dânsa în orhie și zic, și anișoara, și zic că na, n-am fost la adunare la Francesca, zic că n-ai fost pe la mamă, zic că ei nu dovdesc, na, nu dovdesc. Zic, mă intră prin la noi, mă intră prin sat, intră la noi, că vine pe la noi când vine. Știu că foarte mult o ajutat și ați ajutat-o da. Ca să ajungă și la colegiu. Da, dar mă arde Maria, o ajutat, mă rog. Cu ce ați putut? Da. De ce așa de tare s-a îndepărtat de familie, de rude? Nu știu, că el nu avea voie, dar nu venea, nu spunea el că nu dă voie. Ce credeți dumneavoastră despre moartea ei? Credeți că intenționat s-a făcut? Da, mă, Dumnezeu știe. Sau sunt multe întrebări la care nu aveți răspuns? Da, sunt multe. Deja instanța, judecata se decide. Da, așteptăm cu... și noi. Cu Ion, mai discutați, la zăzut, ce părere aveți despre Ion? Ne-am întâlnit chiar la casă, la dâns, ne-am întâlnit la o masă acolo afară, au făcut niște frigăruș, mă părut că e băiat de treabă, eu știu. Am zis că hai, mi-a intrat la noi și zic, bun, Ana, să întrebăm, să... Da, nu pe mai venit și zic, chiar îmi părut că nu intrați, poate spune ceva mai... El acum vine la voi, am înțeles că la doamna Maria, la mama Anei Maria, nu se duce. Nu, se duce și la noi, nu. Dar ce face el, cu ce se ocupă? Nu știu, nu se la curent și face unii. Am înțeles că se duce pe la discoteci, se duce chiar și la vâșcu, am înțeles că a fost la odihnă cu prieteni. Cu... Are altă prietenă? Nu știu, că e prieten nou, ori că de astea care au fost, cum împreună erau la mort, l-au ținut, că să nu și e rău, că lui era tare rău la mort. Aproximativ o lună de când Ana Maria a murit și el deja merge la discotecă? Da, așa, al vede lumea și ne spune nouă, zic, iau, voi știți că eu îmblă, zic că Dumnezeu cu dânsul și noi, el e tână, n-aș ținem că... Să nu se ducă, să... Mă rog, cred că nu mai joacă dacă se duce. Mă rog, și rădi și el acolo cu băieță, dar Dumnezeu... Doamna Natalia, îmi pare rău încă o dată, primiți condoleanțele mele și sper că o să facă dreptate. Și noi vrem. A fost distrus tare un suflet. Și noi. Un suflet nevinovat. Curat, da, nevinovat. Da. Doamna Elena, am înțeles că dumneavoastră sunteți de aici din sat, o cunoașteți foarte bine pe Ana Maria. Ce puteți spune despre ea? De ce putem spune? Putem spune că a fost o fată foarte cu minte împărmărizat. De la lume toți am auzit cuvinte de laudă de dânsă. A fost o fată care s-a străduit pentru familie împărmărizat, să ajute familia, da? Ceea ce s-a întâmplat, a șocat toată lumea, a șocat tot satul întreg și toată Moldova de obicei a șocat-o. Ce crede satul despre moartea Anei? Ce crede că să face dreptate, poate măcar odată și odată să face dreptate, dar nu știu, dreptatea s-o facă sau nu. Dumneavoastră ați văzut și la televizor cum ea s-a urcat în mașină. Am văzut. Omul, dacă nu cunoaște șoferul, s-ar fi urcat în mașină sau nu? În condiții în care vei mai repede să ajungi acasă, îți sui la un moment dat cu ce, ca să ajungi mai repede, dar nu știi ce înseamnă acolo, că ai să ajungi acasă sau n-ai să ajungi. Și ce te așteaptă? Și ce te așteaptă. Știu ce o așteaptă, poate nu-ți mai urca acolo, dar asta a fost... Ce cred oamenii? Credeți că a fost organizat sau asta? Versiuni sunt multe. Care spune că a fost organizat și de fostul
iubit? Iubit și de dânsul, că se cunoșteau și că, da, cine știe, numai un Dumnezeu știe ce a fost acolo. Dumnezeu l-ați văzut, îl cunoașteți pe el? Pe cine? Pe Ion, prieten. Îl cunoaștem așa la mormântare și așa pe... dar așa nu... Și cum vi s-a părut? Așa, mi s-a părut un băiat bravo, dar că el a fost implicat aici sau că nu a fost implicat, iarăși, un Dumnezeu știe cine a fost implicat în toată povestea asta. Ce-ți doresc cu oamenii din sat? Ca să facă dreptate. În primul rând, dreptate să facă și să nu mai intrăm în așa situație, că avem și noi copii și nu ne temi să-i lăsăm să duc chiar și la acel magazin. Credeți că o să facă dreptate? Sperăm să facă dreptate, că dacă nu o să facă dreptate, mâine pe mâine o să ne temi majdea în casă la noi. Dumneavoastră l-ați văzut la televizor pe bărbatul care este acuzat de moarte. Dar acolo văd că scăide acum că și fratele e implicat în toată treaba asta, dar domnul știe iar cine e implicat. Și... văd că eu am citit chiar de unul scos că și el e închis. Alexei e acela cu Torobai. Dar e închis, dar nu e închis. Iarăși. Eu sper că strigutul familiei a sătenilor să fie auzit de judecători, de procurori și să facă să dea domnul să audă și să facă dreptate, măcar că trebuie să joace la o nuntă, să joace cu mătăi, dar e ca la urmă vin rudele și stau la mormântul ei. Ce-ți dorești tu acum? Eu acum îmi doresc să fie închis acolo toată viața lui. Nu știu, când tot spune că 20 de ani, dar eu nu 20 de ani, că el peste 20 de ani pot să vină și cine știe cum acolo e înapoi, dar poți să vină și peste 2 ani. Îi zic că 20 de ani, dar... dar noi nu, că nu-l iertăm. Tu cunoști cumva că are rude, nu știu, lucrează pe undeva și ți-e frică că o să scape? Da. Chiar mi-e frică chiar să nu vină fratele lui. La tine acasă? Da. Cam oia tătă îți găsește. Eu tot că șed cu grijă numai, mai ales dacă rămân singur acasă, apoi de-a musara mamei eu cu copiii, da. Ei este la lucru, fata se duce la școală și eu rămân singuric. Mă simt aș duminica cu dânșii atâta ziua. Cum crezi să se facă dreptate și persoana care a ucis-o să stea acolo unde este? Cred că da. Așa mă gândesc eu, că să fie pedepsit. Nu mai facă alte șade acolo. Voi ați mormântat-o aici în satul da. Susleni, de unde ea s-a născut, unde satul ei de da, Baștină? Da, da. Atunci, Iana, când noi am adus-o de la expertiză, a venit și Ion și ne spune, a zis, hai, dați-ne nouă să îngrupăm noi acolo. Că zic că ei și-a fost și copilul meu în burtă la dânsa și dați-i voie. Și noi am spus că nu. Că eu n-am pot duce încolo să... eu aici mă duc. Voi ați fost împotrivă ca să o dați? Da. Ea este mormântată lângă tatăl. Lângă tăticul. Lângă tăticul, bunicsa, bunelsul. Cât de des mergi la ea la cimitir? Des mergem, ne ducem. Chiar și ieri am fost la cimitir. Nu poți să uiți să nu te duci. De-am hai când unul mai în vârstă, dar copilul tău nouă spșeanea, po. Maria, dacă Ana Maria, fiica ta, te-ar privi de acolo de sus, pentru ce ieri șeri tu iertare? De toate cele șeri iertare. E greșit cu ceva? Poate am greșit, poate n-am greșit, nu pot spun că... poate și ea și greșit, și eu am greșit, și ceva. E greu, îmi dau seama că este greu, dar trebuie să mergi mai departe, să... eu când mă duc în casă acolo și când mă uit la fotografii, parcă îmi pare că ea este lângă mine. Ai visat-o după ce a murit vreodată? Da. Am visat-o că a venit acasă și eu n-am vrut să-i dau drumul la poartă. Și ei zice și eu zic că, mamică, nu vrei să-i dai voie în o gradă? Nici n-ați mai vezi deloc. Și cu atâta am visat-o. Ai lucruri de ei care le păstrezi și acum? Da. Și îi păstrezi? Să am și sfiterași scurte și... dar le păstea în fata mea, slantă, le îmbrac. Lănțișorul l-ai lăsat? Nu. L-am lăsat în sacri. Mi-a zis, părintele mi-a zis să-l iau. Eu am spus că nu. Mai tare să ne... să văd toată vremea, că el îmi zice, dar dă-i la fetița aslantă. Nu, ca să văd toată vremea. Și așa, fotografie și... tu acum îți dorești un singur lucru, să da. Facă dreptate. Da.
Ce sfat le-ai dat părinților, dacă ar privi acest interviu? Care au fete, au băieți? Ce aș dori? Să nu fie ca cum a fost e. Să fie o relație mai strânsă. Da, să nu dai voia mâine, nu vezi că te iei să te urci în mașini. Să aibă o familie unită. Știu că și-am văzut că o duci foarte greu. Da. Voi vă întrețineți doar din 5.000 de lei. Da, și de-amă băietul mai lucrează. Mai lucrează. Da. Da, așa... Tu acum nu mergi la lucru. Nu, 2 ani am, n-am lucru. Dar poate acum cu lucrul ăsta iai o să treci mai ușor peste durere. Nici știu. Băietul nu-mi dă voie să mă duc nicăieri. Maria, oamenii care privesc interviul ăsta cu tine și ar vrea să-ți întindă o mână de ajutor, cum poți să te găsească, să facă legătura cu tine? Numărul de telefon. Ce număr de telefon? 060-46-29-09. Eu îți doresc multă putere. Mergi mai departe ca să lupți să facă dreptate, într-adevăr, că ceea ce s-a întâmplat cu fiica ta e o tragedie extraordinar de mare. Putere ții și mergi mai departe ca să-i crești pe ceilalți copii. Le mulțumesc celor care ne privesc, iar dacă doriți să întindeți o mână de ajutor Mariei, o găsiți la numărul de telefon. Eu vă doresc vouă să aveți grijă de voi și de cei dragi.